Okay, we're almost done with this trail. Cine? Da? Well, trăim în anul... Ce an e ăsta? Secolul 21? 21st century, nu? Hai la tata să te vadă cu technology. Poți? Hai că-ți face, te filmează tata. Ok. Da, haide. It's ok. Poți, hai că poți. Cool. Ăla asta cu diesel truck. Ok. Cool.